Când soarele apune și lumea pare că se liniștește, natura nu adoarme. Pentru un animal discret, tăcut și adesea neînțeles, noaptea este începutul zilei. Liliacul nu este o creatură a fricii, așa cum a fost portretizat de secole. Este unul dintre cele mai sofisticate mamifere de pe planetă. Un maestru al zborului, al orientării și al supraviețuirii în întuneric. Puțin știu că în România trăiesc peste 30 de specii de lilieci, aproape jumătate din toate speciile europene. Această diversitate extraordinară nu este întâmplătoare. Cele peste 30 de specii de lilieci din România nu sunt toate mari sau spectaculoase la prima vedere. Unele sunt atât de mici încât încap în palmă, altele sunt specializate pentru păduri, ape, câmpii sau peșteri. Există lilieci care vânează aproape de sol, alții care zboară la înălțime, unii care se ascund sub scoarța copacilor, alții care nu părăsesc niciodată adâncul peșterilor. Împreună, aceste specii formează o rețea invizibilă care ține sub control insectele și menține echilibrul nopții. Liliecii sunt pretutindeni, dar rareori îi observăm cu adevărat. Fiecare specie de liliac are o poveste diferită, un stil de viață adaptat fiind mediului în care trăiește. Liliacul mare, cu potcoavă, unul dintre cei mai mari lilieci de la noi, trăiește în peșteri, mine abandonate, tuneluri. Are un nas special în formă de potcoavă, care amplifică ultrasunetele. Este extrem de fidel adăpostului. Dacă este deranjat, poate părăsi zona definitiv. Liliacul comun, cel mai des întâlnit. Îl pot vedea seara, chiar și în orașe, la luminile stradale. Mic, rapid, extrem de eficient. Într-o singură noapte, poate consuma mii de insecte. Este unul dintre cei mai mari aliați ai omului împotriva țânțarilor. Liliacul cu aripi lungi, un adevărat atlet al aerului, zboară pe distanțe mari, uneori sute de kilometri între adăposturi, formează colonii uriașe în peșteri, mii, uneori zeci de mii de indivizi. Liliacul urecheat are urechi enorme, aproape cât corpul. Poate asculta mișcarea insectelor pe frunze. Este atât de discret încât poate sta nemișcat ore întregi, apoi atacă precis. În întunericul complet, unde ochiul uman este inutil, liliacul vede mai bine decât orice alt mamifer. El folosește ecolocația, emite sunete ultrascurte, iar ecoul întors îi desenează lumea în detaliu. Un obstacol, o insectă, o frunză mișcată de vânt, toate sunt detectate instantaneu. Un liliac poate identifica un țânțar minuscul în zbor, poate calcula distanța și viteza acestuia și îl poate captura cu o precizie uimitoare. Pentru el, noaptea nu este un pericol, este un teritoriu perfect. România este una dintre ultimele mari fortărețe ale liliecilor din Europa, de la peșterile adânci din Apuseni până la pădurile Carpaților și chiar orașele noastre. Liliecii au găsit aici un refugiu rar, un loc unde noaptea încă le aparține. Munții Apuseni. Apusenii adăpostesc unele dintre cele mai mari colonii de lilieci din Europa. Peșteri celebre precum peștera Meziad, colonii de mii de lilieci, inclusiv liliacul mare cu potcoavă. Peștera urșilor, adăpost sezonier. Peștera vântului, unul dintre cele mai complexe sisteme karstice. Peștera cetățile Ponorului, colonii importante de hibernare. Peștera Moanei, loc de reproducere. Apusenii sunt esențiali pentru hibernare, reproducere și migrație.
Carpații meridionali, zone sălbatice, puțin fragmentate, ideale pentru specii sensibile, regiuni cheie precum munții Făgăraș, Bucegi, Piatra Craiului, Retezat. Liliecii folosesc peșterile, fisuri în stâncă, pădurile bătrâne, cabanele părăsite. Aici apar specii mari și rare, care evită zonele umane. Carpații orientali, o combinație ideală de păduri, peșteri și liniște. Zone importante precum Harghita Covasna, munții Călimani, Rodnei, Ceahlăul și Vrancea. Liliecii folosesc aici atât peșterile cât și scorburile copacilor, podurile bisericilor vechi, construcțiile tradiționale. Banat și sud-vestul României. Clima mai blândă favorizează colonii numeroase. În zone și peșteri precum Cheile Nerei, munții Aninei, peștera Comarnic, peștera Buhui, peștera Popovăț. Aici trăiesc specii care preferă temperaturi mai ridicate și colonii foarte mari. Puțin știu că liliecii trăiesc și în orașe, în sate, în zone agricole, în biserici, hambare și poduri de lemn. Specii precum liliacul comun sunt perfect adaptate vieții lângă om. Peșteri cheie pentru hibernare precum meziad, vântului, huda lui papară, comarnic sunt vitale. Iarna liliecii depind de temperatură constantă, umiditate ridicată, liniște totală. Deranjarea lor poate însemna moarte sigură. Liliecii nu sunt solitari așa cum par. Primăvara și vara, femelele formează colonii de maternitate, adevărate creșe naturale. De obicei, o femelă naște un singur pui pe an, un pui fragil, dependent complet de mama lui. Întreaga colonie contribuie la menținerea temperaturii și la protejarea puiilor. Este una dintre cele mai bine organizate forme de cooperare din lumea mamiferelor mici. Când insectele dispar, liliecii intră în hibernare profundă. Temperatura corpului scade drastic, respirația devine aproape imperceptibilă, iar inima bate doar de câteva ori pe minut. O singură trezire inutilă, provocată de zgomot sau lumină, poate consuma energia necesară pentru întreaga iarnă. De aceea, liniștea peșterilor nu este un lux, este o condiție de viață. Liliecii sunt printre cei mai importanți aliați ai omului. Ei controlează populațiile de insecte, reduc răspândirea bolilor și protejează culturile agricole. Fără lilieci, echilibrul natural s-ar rupe rapid. Prezența lor este un semn clar al unui mediu sănătos. Liliecii nu atacă oamenii, nu se prind în păr, nu sunt agresivi. Ei evită contactul cu omul și folosesc spațiile noastre doar ca refugii temporare. Toate speciile de lilieci din România sunt strict protejate prin lege. Cel mai mare pericol pentru ei rămâne frica nejustificată și distrugerea adăposturilor. Liliacul nu este o creatură a întunericului, este o capodoperă a evoluției. Când îl vezi zburând la apus, nu este un semn de teamă, este dovada că natura încă funcționează tăcut deasupra noastră. În fiecare noapte, liliacul veghează.